Salutare, dragi prieteni! Astăzi vom face o soluție îngrășământ la aceste căpșuni. Vedeți, căpșunile noastre au înflorit iarăși toate. Sunt deja la al doilea rod, a doua fructificare și le vom face un îngrășământ 100% bio. Le vom da la rădăcină. Ia uitați, deja de la primul cules ne-au mai rămas câte unele. Unde și unde? Căpșunile noastre. Le vom face această soluție în îngrășământ pentru a crește rodul. Pentru că, vedeți și dumneavoastră, deja acum este vară, este foarte cald și le udăm de udat, dar udându-le mereu, vă dați seama, nu mai are atâta îngrășământ pământul. Și atunci trebuie să le mai ajutăm pentru a se dezvolta căpșunile mult mai bine. Ia uitați. Toate sunt pline de flori, pentru că, așa cum v-am spus și la prima îngrășământă când le-am dat pe ele, v-am spus că căpșunile noastre fructifică tot anul. Și cum vă arătarăm deja, uite, mai avem unde și une câte una, care trebuie să le adunăm și pe ăștia. Ia uite ce frumoase sunt. Și au un gust foarte, foarte bun. Ia uite. Căpșuni coapte, adevărat. Ia uite cum se arupă. Au mirosul ăla de, ca și cum ar fi fragile alea de pe câmp. Foarte, foarte bun mirosul, pentru că noi le stropim doar cu îngrășământă naturală. Hai să vedem despre ce îngrășământ e vorba de data asta. E vorba de această soluție, adică soluție care se încheie pe bază de îngrășământ. Aici avem un macerat de urzică și îl folosim pe bază de îngrășământ, pentru că le face foarte bine și le ajută foarte mult să crească căpșunile. Acest macerat îl avem făcut, cred că are în jur de 15 zile așa de când l-am făcut. Se vede că deja are o spumă mai albitoare pe deasupra. Vă dați seama, dacă ați făcut și dumneavoastră vreodată, știți cum miroasă. Sau pentru cine n-a făcut, este un miros cam greu, așa să spun. Și vom pune o cană de 1 litru din acest macerat de urzică. Și vom merge și vom pune 9 litri de apă. Noi mai avem niște apă de ploaie în bazin și punem tot apă de ploaie. Găleata noastră este numerotată, are până la 12 litri, dar vom pune doar 9 litri și facem undeva până la 10 litri acolo cu apă. Dacă nu aveți apă de ploaie, e bine să folosiți orice apă, dar dacă este apă cu clor, ar fi bine să o lăsați 24 de ore într-un vas ceva și după să o puteți folosi. Cam atâta. Haideți să vedeți și cum o utilizăm. Ajunserăm și aici unde avem căpșunii. Noi acești căpșuni îi udarăm de dimineață și acum la noi este seară. Vă dați seama, o căldură care este deja să usucă pământul. Și această soluție pe bază de îngrășământ, acesta îngrășământ, de asta nici nu mai udarăm acum pe seară înainte de a face această udeală, pentru că
Dacă pământul este un pic mai uscat, absorbe mai repede acest îngrășământ. Și le vom uda de la un capăt până la altul și le vom pune apă mai multă. Nu este problemă, pentru că vă dați seama, se duce în pământ. Punem apă ca lume, adică îngrășământul ăsta. Punem și pe parte și pe alta de căpșuni. Cum vă spuserăm, facem acest îngrășământ pentru a se dezvolta mult mai bine. Și dacă vedeți dumneavoastră unde și unde au început frunzele să mai duc îngrășământ de ele și uite, încep cumva să se usuce, cumva să negrească, chiar dacă le udăm. Mereu tot apar petele astea de negreală pe ele, pentru că mai au și ele nevoie de îngrășământ, pentru că noi am făcut asta primăvară la prima floare, exact cum sunt și acum, avea primul rod în ele așa, le-am făcut un îngrășământ. Dacă vreați să vedeți cu ce le-am făcut primul îngrășământ, puteți să intrați la noi pe canal și veți vedea cu ce le-am făcut primul îngrășământ, tot la rădăcină. Și cum vă spuse, acum facem a doua îngrășământ, pentru că suntem la a doua fructificare și vrem să crească rodul mare la ele, să aibă gust, să simți că mănânci până la urmă o căpșună de țară. Pentru că dacă le-am face cu chimicale sau dacă am pune îngrășământ chimical la ele, ar crește mult, poate mai mari, dar vă dați seama, gustul nu ar fi acest gust natural. Vedeți că ele sunt înflorite foarte bine. Și acum, cum vă spuserăm, cu acest îngrășământ, le forțăm creșterea. Ia uitați ce frumoase sunt toate. Ia uite. Au foarte, foarte, foarte mult rod în ele și este păcat de ele să nu avem grijă de ele. Adică să le mai facem câte un îngrășământ la rădăcină, că e macerat de urzică, că e macerat de găinați de pasăre. Deci trebuie să le mai facem câte ceva, pentru ca acest pământ, udându-l toată vara, vă dați seama, îngrășământa care am făcut-o prima dată în primăvară, s-a dus puterea din ea. Adică udând mereu planta, se duce îngrășământul. Și așa, la fiecare floare, la fiecare rod, adică, uite cum vă spunem acum, suntem la a doua fructificare, le facem un îngrășământ. După ce se culeg și acesta, după ce culegem și al doilea rod și apar la fel al treilea rod, le mai facem un îngrășământ și atunci mai vedem din ce le facem. Cam asta este, dragi prieteni. Vă jurăsc că nu ținem cont ca să punem 1 litru de apă la fiecare cuib. Le udăm, punem apă prin ele și apa se duce și în stânga și în dreapta. Ia uite. Nu trebuie să ținem cont decât punem la ele. Le facem o udare bună. Acum nici să nu vă gândiți că o să punem o găleată de apă pe 2 tufe. Ia uite, o cană de 1 litru, ne ducem undeva la o jumătate de metru, așa, pe lungimea lor. Cam asta este, dragi prieteni, cu soluția noastră pe bază de îngrășământ pentru aceste căpșuni. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați.
Dacă vreți, lăsați-ne și nouă un like la vizualizare, un comentariu dacă vreți dumneavoastră, dacă vreți o distribuire. Dacă urmăriți acum prima dată canalul nostru și nu v-ați abonat, abonați-vă. Vă mulțumim frumos tuturor. Salutare!